Primarul satului Iaracovăț, raionul Soroca, este suspectat că a condus mașina în stare de ebrietate avansată. Alesul local, care era la volanul unei mașini scumpe, a fost tras pe dreapta de un echipaj al Inspectoratului Național de Patrulare după ce ar fi încălcat regulile de circulație. Momentul a fost surprins de un telespectator care a trimis imaginile pe adresa redacției. Din înregistrarea video putem constata că alesul local, care abia se ținea pe picioare, avea chef de glume. Acesta a refuzat să sufle în alcool test, dar i-au fost prelevate probele de sânge. Inspectoratul de poliție Soroca a deschis un dosar penal pe marginea acestui caz. Dacă va fi găsit vinovat, suspectul riscă o amendă de până la 12.000 de lei. De asemenea, ar putea să rămână fără permis de conducere pentru o perioadă de până la 6 ani.